Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Există anumite teme sau subiect care uneori mi este greu să vorbesc despre ele. Pentru că sunt pentru unii greu nu neapărat de înțeles, nu, problema nu este înțeles, dar greu de crezut pentru unii. Dar avem Scriptura, nu-i așa? Avem Scriptura. Deci Scriptura, dacă crezi în Scriptură, atunci o să fie simplu. Dar dacă doar spui că crezi în Scriptură și apoi unele lucruri alegi să le crezi și altele să nu le crezi, atunci da, o să avem atunci apar anumite probleme. Deci ori credem Scriptura și important, toată Scriptura sau facem shopping. Adică alegem ce ne place și ce nu ne place, lăsăm. Deci, am văzut că în Estera, fetele aveau o experiență în care cunoșteau regele într-o altă dimensiune și automat acest lucru le dădea un alt statut în împărație. De aceea nu puteau să se întoarcă în casa femeilor, trebuia să treacă în a doua casă femeilor. Vreau să-ți spun, fratele meu, vreau să-ți spun, sora mea, cunoștința adâncă a Domnului Iisus Hristos îți dă un alt statut în împărație. Dar trebuie să spun la ce cunoștință mă refer. Nu mă refer la informații care sunt bune, dar mă refer la cunoștință care este produsul întâlnire cu El. Există, nu ți s-a întâmplat, de exemplu, ți se spune despre cineva, ai auzit despre el, dar când te întâlnești cu persoana, e cu totul altceva. Oare nu Iov spune, urechea mea auzise vorbindu-se despre tine. Zice, dar acum ochiul meu te-a văzut și mă pocăiesc. A trecut la alt nivel. Aș vrea să citesc un text, pentru că am zis, ieri ziceam, o să-ți arăt anumite texte. Pentru că vreau să te încurajez și zic din nou, nu doar să vrei să-L cunoști pe Domnul Iisus, dar să vrei să te întâlnești cu El. Și nu în cer, aici, când ești aici. Hai să citesc un text. Uite ce zice Domnul Iisus. Ioan 14, versetul 21. Ioan 14, versetul 21. Cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. Și cine mă iubește, va fi iubit de Tatăl meu. Acum vreau să te întreb. Cine are poruncile lui Iisus și le păzește, nu e creștin? Bineînțeles că da. Un pagan nu are și nu păzește poruncile Iisus. Unul zice, cine are poruncile mele și le păzește, acela mă iubește. Cine iubește pe Domnul Iisus este creștin. Deci aici nu cred că putem să avem o dezbatere legată de asta, da? Cine iubește pe Domnul Iisus, cine
are poruncile lui, le păzește, este ucenicul lui Hristos, este creștin. Și nu există dezbatere aici. Dar aș vrea să fii atent la ce zice mai departe Domnul Iisus. Zice așa: eu îl voi iubi. Stai un pic. Stai un pic, Glenn, stai un pic. Eu îl voi iubi. Glenn, dacă ți amintești când învățai limba română, nu era chiar așa simplu, dar ăsta, din câte ți-a rămas, este viitor. Îl voi iubi. Este viitor. Și totuși, noi știm că din dragoste Domnul Iisus și-a dat viața pentru noi. Și totuși aici vorbești despre o iubire la viitor. Îl voi iubi. Pe Doamne, l-ai iubit deja. Ăsta care păzește poruncile tale și te iubește pentru că tu, noi iubim pe Dumnezeu pentru că El ne-a iubit mai întâi. Zice Scriptura. Și totuși aici zice, îl voi iubi. Pentru că da, Dumnezeu, Domnul Iisus iubește, a iubit toată lumea și și-a dat viața pentru omenirea. Dar acum când cineva îl primește, păzește poruncile lui, păzește cuvântul lui, acea persoană se demarcă de mulțime, se detașează de mulțime. Și când Domnul Iisus zice aici, îl voi iubi, acum e ceva mai special. Nu este dragostea aia care e pentru toată lumea. De aceea este în viitor. Nu e dragoste cu care s-a jertfit, care asta e pentru toată lumea. Acum e o dragoste direcționat special asupra unui individ care iubește cu adevărat pe Domnul Iisus. Oare nu iubești și pe celălalt? Da. Dar Dumnezeu este drept. De ce ar iubi Dumnezeu la fel? Acum pentru unii, ca zic, da, Dumnezeu iubește tot la fel. Da, așa este. De iubește tot la fel. Dar dacă stai să te gândești apoi să zic, stai puțin, de ce la munte la schimbare la fața Domnului Iisus a luat doar 3? De ce doar Ioan putea să pună capul lui? Dumnezeu nu este partinitor, dar trebuie să realizăm un lucru. Un om care se dedică și îl iubește pe Dumnezeu, Dumnezeu onorează. Și există o dragoste specială pentru acel om. Deși Dumnezeu îl iubește și pe celălalt și pe păcătos și ne-a dovedit dragostea lui că a dat pe Fiul Său. Dar există, îl voi iubi la viitor. Da? Îl voi iubi. Dar nu termină doar acolo. Și zice mai departe, și mă voi arăta lui. Deci există un îl voi iubi, mă voi arăta lui după ce te-ai întors la Dumnezeu, după ce ești mântuit, după ce păzești poruncile lui, după ce îl slujești, îl iubești. Există un viitor, un îl voi iubi și mă voi arăta lui. Deci poți să fii copil al lui Dumnezeu, să-L iubești pe Domnul Iisus și să nu fii ajuns la punctul unde a zis, mă voi arăta. Pentru că asta se întâmplă în viitor. Deci când zic să te întâlnești cu Iisus, nu mă refer
Când te-ai întâlnit, când ai auzit Evanghelia și te-ai pocăit. Mă refer la această întâlnire despre care Domnul Iisus vorbește pentru cei care sunt mântuiți, păzești poruncile Lui și la un moment dat El o tărește să se arate lor. Aici e Domnul Iisus care vorbește. Când Domnul Iisus a spus un lucru, între Domnul Iisus și un teolog, cine să ascult? Între Domnul Iisus și un preot, cine să ascult? Între Domnul Iisus și un pastor, cine să ascult? De mult, de la 15 ani, eu am făcut o tare, de mult am avut această o tare. Mereu voi crede pe Domnul Iisus. Și dacă Domnul Iisus face această promisiune, de fapt e promisiune care, înțelegând asta cu mintea mea de copil, am zis, nu, trebuie să te văd. Trebuie să mă întâlnesc cu tine. Aș vrea să citesc un alt text. Dar ceea ce este interesant, dacă te uiți în greacă, eu n-am făcut greacă, dar acum cu internet și așa mai departe, avem unelte, poți să te duci să te uiți, ok, ce cuvânt aici folosit în greacă și am avut această curiozitate. Hai să citesc cuvântul care este folosit în greacă, nu știu dacă pot să-l zic bine, este amfanizo sau enfamizo, nu știu cum să citesc asta. Dar este același cuvânt care este folosit. Fii atent la versetul care să ți-l citesc. Da? E exact același cuvânt. În Matei 27, versetul 53. Ei au ieșit din morminte. După învierea lui, au intrat în Sfânta Cetate și s-au arătat multora. Aici vorbim de sfinții care au înviat și că Domnul Iisus a înviat. S-au arătat altora. Aș vrea să te întreb, când Biblia aici zice că s-au arătat altora, ce înseamnă asta? E exact același cuvânt de care este în Ioan 14:21. Arăta care înseamnă a se, cuvântul respectiv, definiția lui înseamnă to manifest, exhibit to view, a se manifesta, a arăta ca să fie văzut. Asta e sensul cuvântului ăsta. Domnul zice, cine mă iubește, păzește poruncile mele, îl voi iubi și mă voi manifesta. Seigneur. Seigneur. Când Domnul Iisus se manifestă, se arată că salvezi. Nu așa cum să spun, nu așa teorie, nu, real, se manifestă El. Zice, El va face asta. Acest lucru te marchează cum nu te-a marcat nicio predică. Și bineînțeles, automat treci la alt nivel. Ai un alt statut prin faptul că te-ai întâlnit cu regele la o altă dimensiune. De aceea vreau să te încurajez. Nu mai cauta doar să cunoști cât mai mult despre Dumnezeu. Caută să te întâlnești cu El. Dacă Domnul Iisus este viu, de ce este atât de greu pentru unii să creadă că se poate manifesta? Mai ales că a promis acest lucru. Dar aș vrea să-ți arăt un lucru. Când Domnul Iisus a înviat, nu s-a dus la cei care îl loveau și a zis și îți bateau jos și ziceau, ok, spune-mi, cine te-a lovit? Nu s-a dus la ei.
mulți dintre noi am fi zis, aha, am înfiat Domnul, hai să mă duc la ăștia care își bateau joc de mine. Hai să le arăt. Și să le spun, ok, ia mai vorbit, sunt aici, ia mai vorbit, sunt aici, cu un trup de slab. Ia mai vorbiți. Nu, dar Domnul Iisus nu face asta. Că uiți la un lucru, Domnul Iisus după înviere s-a arătat la cei care au crezut. Ok? La cei care au crezut în El. Nu s-a dus nici la Pilat, nu s-a dus nici la Irod, nu. S-a dus la cei care au crezut în El. De ce ne este greu să credem că Domnul Iisus se poate arăta? Mai ales că chiar a spus acest lucru. De ce vrem să credem când vom muri ne vom întâlni cu El? Dar nu putem crede că El se poate întâlni cu noi aici? Am o problemă cu asta. Da, am o problemă cu orice religie care îmi zice fă tot ce zicem acum, da? O să fie bine dincolo. Da, pune centura asta, explodează, dincolo te așteaptă, nu știu, 70, 100, nu știu ce de țitoare sau nu știu ce. Și dacă spun, ok, dar pot să văd o manifestare lumea de acolo aici. Nu. Doar când ajungi acolo zic nu. Prea multe religii au vândut gogoașa asta. Și din păcate unii predică o evanghelie unde ți se spune nu, aici nu. Dar când vei muri acolo de sus, străzile de aur, nu. Nu vreau să mă duc la străzile de aur să văd puterea lui Dumnezeu, vreau să văd aici. Și nu este împotriva Scripturii. Biblia zice, vorbește de premis. Cum zici premis? Vorbește de puterile veacului viitoare. Cei care au gustat puterile veacului viitoare. De ceea ce vine în veacul viitor, Dumnezeu ne dă harul să gustăm chiar acum puterile din veacul viitor. Deci sunt biblic când zic, nu vreau mai întâi să ajung acolo să văd. De aici vreau să văd ce este acolo, să vină unde sunt. Dar dacă nu crezi, facă-ți se după credința ta. Așteaptă, da, când vei muri sau când va fi rapire. Oricum rapirea este foarte aproape. Bun, așteaptă doar atunci. Eu n-am vrut să aștept atunci. Am zis, nu. Am fost păcălit odată de religie, nu mai vreau să fiu păcălit. Vreau să văd dacă de data asta acest Iisus care mi se prezintă e real. Și slava lui Dumnezeu e real. E real, pentru că s-a manifestat. Prin îndurarea lui și dragostea lui, sunt cam 25 de ani când m-am mântuit. Cam așa, ceva de genul. Dar mai mult de 20 de ani. Cel puțin de 2 ori s-a manifestat. Dar vreau să fiu sincer cu tine. Nu a fost accident. E un lucru care mi l-am dorit din toată inima. Deși nu știam cum o să se întâmple. De era strigătul inimii mele, Doamne, vreau să mă întâlnesc cu tine. Am citit în Biblie, am citit cărți creștine, am citit ce a avut, ok, bun, foarte bine pentru ei, dar eu vreau să mă întâlnesc cu tine. Și când Domnul vede o astfel de sete într-o inimă și trec săptămâni, trec luni și e tot acolo, trece un an, e tot acolo, la un moment dat se manifestă. Se manifestă. Se manifestă. Împlinește cuvântul lui. Împlinește cuvântul lui. O să mă opresc aici, Dar repet, vreau să te încurajez
să nu te limitezi doar să ai dorința să-L cunoști. Începe să ai dorința să te întâlnești cu El. Și dacă gândul ăsta te sperie, gândește-te că oricum te vei întâlni cu El. Nu e mai bine să te întâlnești acum? Domnul să te binecuvinteze. Dacă aș ști cât dragoste are, dacă aș ști cât de blând este, cât de extraordinar, nu ți-ar fi frică. Deși poți să simți o frică sfântă, dar nu ai fi teorizat în sensul de frică că ți se întâmplă ceva rău. Nu uita, El e dragoste. Și pentru tine și pentru mine a murit. De ce să-ți fie frică să te întâlnești cu cineva care așa mult te-a iubit, că și-a dat viața pentru tine, pentru mine? Dumnezeu să te binecuvinteze. Mă opresc aici astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu. Continuăm mâine.